Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un episod din Minecraft. Înainte să începem, aștept și dacă ați apăsat și acel buton de like, să strângem și noi 10 like-uri. Eu zic să nu cer mult decât 10 like-uri cam în fiecare episod. Îmi cer scuze că nu prea postez zilnic, dar încerc să țin videoclipuri pe canal. După episodul ăsta cred că o să mai filmez ceva. Ok, deci filmez Minecraft acum niște Skywars pe dificultatea normală. Și hai să trecem la un match, văd că suntem direct într-un team. Ok, orice minigame ar fi team solo, mă joc pe el. Ok, văd că și ăsta a luat-o de aici. Ok, iau și ăsta de aici. What? Bă, dar nu mi-a picat mai în armură deloc. Nici nu ăsta la fel, what? Măcar nu am ceva. Da, lol. O, ce timp mai o fi și... What? Păi, ce armurat ăsta? Încep să-i da. E bun, mai bun ăsta așa. Cred că nici nu prea mai are. E ce să uită la noi. Ok. No. Ok, nu mai contează. Asta e cu șamnesul, era aia mea. Nu, ține asta așa. N-am ce să dau. Ok, fac un pot, sper că fac destul de repede ca să ajung la el. Uite, a aflat nenea. Cum naiba m-am omorât ăsta așa repede? Lol. Dau autogen, iar știm, ok. O să dau de pe partea asta. A plecat? Nu. Oh my god, ce-a scăpat. Îl las pe să ia chestul ăsta. Ok, iau astea. E ce sfâna de acolo. Mai am niște pantaloni, Sharnes 3, de lungoa. Patru, 3. Ia și niște mere. Protection 4. Fac. Nu. Ce naiba îmi trebuie mie asta? Nu fac. Ce naiba face? Dar și e bine a dat cu... Ce faci? Lol. Ok, ce faci, dar nu nimic? Mă mai uit prin jur, că poate vine vreunul. Ce? Lol. Te rog, mai repede.
Ok. Hai, ia tot ce prinzi, nu contează ce-o fi, o fi. Prind măcar ceva bun. Și te echipezi după sau nu trebuie. Ia ăsta așa, ia ăsta așa. Ce fac? Bă, dar niciun ar, serios. Oh, văd că-s full protecție 4, deci, da. Hai că-i dau și lui să aibă. Și am zis 3. Fire aspect. Da. Oh, am uitat să-i dau perle. Ok. Are, lol. Ah, stai că n-am prins niciun alt, lol. Fă cum pot. Da, da. Cum? Nice. Am crezut că... Ok. Și care hack? Să văd. Oh my god. Deci nu cred că m-am scăpat. Ha! Da, deci nu mai am perle, trebuie să mă... Normal, nu mai contează. Ok, mai intru în altul. Vreau să faceți în solo. Bă, dar e ciurăsă Roma pe asta cu case, că se poate ascunde unul. Ies din asta și intru în alta. Intru într-un solo 1. Bă, că multă lume joacă pe solo 1, adică, nu, solo 1, doamne. Pe dificultatea asta normală, cred că fac challenge-uri, nu știu ce, dar, na. Nimeni? Team 5. Oh, frate. Red Dragon. Nu cred. Ha. Intri și ieși. Nu zic că iese iar. Pun asta, pun asta, pun asta, pun asta și atât. Ia-le tu, ia. N-am avut nici mere. Ok, eram cât pe ce să-l omor. Dar ăla de ce a fugit fără armură? Oh, bine, în sfârșit o mapă bună. Îmi place mapa asta. E decentă. Ok. Ah, e bine. Ce e cu music box-ul ăla acolo? Nu știu. Ok, e decent ce mi-a picat, dar n-am pantaloni. Și asta e un mic dezavantaj, că mă poate omorâ repede. Și o să mai dacă mă urmărești la momentul ăsta, la minutul ăsta, nu uitați să apăsați și acel buton de like, ca să strângem și noi 10 like-uri în fiecare zi, mai 10 like-uri, 10-15 like-uri, cât o fi,
Măcar să strângem acolo cât mai multe. Așa ia zi, prins ceva. Așa ia. Om, dă mie sabia că te bat. Dăm sabia. Mersi. Mulțumesc mult. Arc. Așa. Eu n-am habil. Ceva pe aici bun, foarte bun. Protection 4, Protection 4. Ok. N-am nevoie. De asta chiar și așa n-am nevoie, că pentru ce să enchantez ceva, dar na. Protection 4 am deja. Asta și cu la lată. A picat. Nu fac timp, că știu că faci troll. Să nu pic jos. Ia uite, normal, hacker. Bă, deci nu știu ce au toți oamenii ăștia, deci bagă hack. Ok, mai fac meciul ăsta și închei episodul. Ok, mapa asta. Asta e de la skin, deci ăsta, fără textura asta, este cum ar fi Steve. Ok, skin de, ok, că ăla e la fel ca mea. Protection, nu. Știu că a venit la mine, de ce? Firai tu să fii cu TNT-urile tale. Bă, frate, ce m-am speriat, am crezut că mor acolo. Îți arăt. Ok, să nu înjur. M-am deci m-a enervat ăsta. Deci lor cum am supraviețuit. Protection 3. Ok, de asta n-am nevoie. Mamă, să avea o grămadă, bă. Deci muream foarte repede. Noroc că m-a salvat poțiunea, că altfel mort eram. O, mă fugă. Ok, să mă duc. Să mă duc și-o repede. Uite mă cum vin. Și albul ăsta i-a distrus. Și-a distrus. Nu, de aici a venit. Cred că de aici a venit să mă uit în chesturi. Și aici nu-i nimica. Da, de aici a venit. De asta am nevoie. Golden Apple-uri, da. Protection 3-4. E bine. Miner. Dai. Mamă, m-a scăpat la faza asta. Nu. Nu. Da. Nu. Ce-mi trebuie mie asta? Flame. Nu am nevoie. Am. Nu cred că i-am dăpășit cu Sharpness 1. Nope. Nu. Am da. N-am nevoie. Ăsta dacă e cam pe stricate și altceva mai bun, o să biuță așa. Sharpness 1. O să enchantez. Ce-mi trebuie mie astea? Nope. Ultimul e în centru.
Ok, văd că... Oh my god, mor. Cred că mor. Nu, muri. Yes! Ok, am câștigat meciul. Destul de bine. Ok, deci cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și acel buton de like. Și vom mai face episoade în continuare din Skywars și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!